Deși criza se face simțită și pe piața auto, Volkswagen Automitric a lansat noul Polo. Acest model, Volkswagen Polo, după cum v-am și precizat, a fost un model care până în prezent s-a vândut în numai puțin de 10,6 milioane de exemplare și la proiectarea și conceperea lui s-au avut în vedere trei deziderate, ca să spun așa, trei considerente. Designul și calitatea execuției, siguranța oferită atât pasagerilor cât și celor din jurul lui, în speță pietonilor, și nu aș vrea să fie în această ordine, deci nu în ultimul rând grija față de mediul înconjurător. Ca să le luăm cronologic, după cum v-am spus, designul acestui model se înscrie în noua linie de design pe care a inițiat-o designerul șef de la Volkswagen, Da Silva, începută cu modelul Volkswagen Scirocco încă din anul 2008, un design elegant, un design frumos, caracterizat prin linii drepte, caracterizat prin muchii bine conturate, un design care face mașina frumoasă, nu drăgălașă, care face mașina matură și plăcută privirii. Este o mașină care își păstrează linia de-a lungul timpului, nu neapărat ca și model, ci ca brandul Volkswagen. După cum veți vedea, această nouă linie de design este caracterizată prin liniile drepte de care vă spuneam, o grilă foarte bine conturată în față, un ampatament mărit. În practic, toate dimensiunile au fost modificate, modelul fiind cu totul și cu totul nou. Astfel, mașina câștigă 54 de mm în lungime, câștigă 16 mm în lățime, pierde 14 mm în înălțime, ceea ce îi conferă o stabilitate mărită, un mai mare spațiu interior și în același timp un look mai dinamic, mai agresiv. La interior au fost folosite materiale de foarte bună calitate. După cum veți observa, după ce vom face și lansarea propriu-zisă, mașina în interior seamănă mult mai mult cu o clasă superioară decât cu clasa din care face parte. Îmbinările și finisările sunt de o factură cu totul și cu totul deosebită. Practic, Polo este pregătit pentru o nouă clasă, cum ne place nouă să-i spunem, o clasă superioară clasei pe care o reprezintă. Nu în al doilea rând, deci vreau ca aceste lucruri să fie nu luate cronologic, a fost vorba și de siguranța pe care o oferă această mașină. Mașina a obținut 5 stele la testul Euro NCAP, dar 5 stele obținute la testul Euro NCAP, ca să zic așa, au fost practic devansate ca și siguranța pe care o oferă, pentru că standardul la care a fost supus acest model în, să spunem, pregătirea sa, au fost mult mai dure și față de testele pe care le practică în mod obișnuit această organizație, ca să-i spun așa. Practic, materialele folosite pentru realizarea caroseriei, oțeluri de înaltă calitate, îmbinările folosite au dus la o rigiditate a caroseriei care la această clasă nu mai a avut astfel de valori. Rigiditatea statică a mașinii este de 180.000 de Nm pe grad. Pe o mașină cu o rigiditate foarte, foarte bună.